puțin! Haideți aici, mai cu de dans! Aveți grijă cu copiii, doamnelor și domnilor! Haideți aici, aproape de ei! Să le fie de bine nașilor! Să le fie de bine sofilor! Și bine ați venit! Your mind, we come for you have a good time. We want you best time. We want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. What are you dancing to? Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you feel alright. Chance, no, you look better than them, yes. You just nicer than them, yes. Hold me tight, yeah. Hold me tight, boy. Why do you just try me out? Came to look at this body, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, rockin' your body, rock it straight through that body. Oh, you want this body? Oh, you want it now? Sweet boy, rockin' your body. Nu-i așa că sunt minunați, doamnelor și domnilor? Aplauze pentru ei și pentru dragostea lor! Data aceasta de 17 mai cred că o să rămână mereu, da? În familia lor acolo o dată importantă.